Suntem aici într-un nou vlog la țară. Asta este scurtea din spate. S-ar putea ca mâine, în vlogul ziua 2, să arătăm și curtea din față. Este cam așa. Pe aici sunt smeurele, pe acolo niște flori. Acolo e un măr. Acela. Păr. Și pe aici așa un loc gol. Pe aici o să mai plantăm niște chestii. N-am mai filmat de mult, de-aia m-am gândit, că tot sunt la țară, să fac și eu un vlog. Pe aici merge așa. Și pe aici plantasem ceva, dar s-au făcut, știi, și pe aici așa, pe aici un nuc, așa. Pe acolo duce spre cealaltă grădină, sunt 3 grădini, vedeți pe acolo. Asta este grădina din spate. Și acolo e altă grădină. Aici e o potecă așa unde te duc la trandafiri. Nu cred că se vede prea bine, dar dacă tot se vede, este foarte bine. Bun, cam atât cu acest vlog ziua 1, dați poarta. Sper că v-a plăcut, dați like dacă v-a plăcut și în comentarii dacă mai vreți să facem episoade de genul ăsta. Astăzi o să mai pun un episod cu Clash Royale. Ne revedem data viitoare.